asta e greu, foarte greu. Puiul eu nu știu este să climă, vorbesc. Este baia rece sau... Nu, e căldură, e cald, cald Năbușoară. Și am 80 de ani, de vreo două ori am căzut. Până mi s-a făcut rău mai devreme în autobuz, am murit, ce părere aveți? Din cauza că era foarte cald. Păi, bătrânețea și timpul ăsta, de aceea. Dar n-ar trebui să aibă aer condiționat? Ba da, dar era defect. A venit de la margine și era foarte defect, la Muncitorescu a trebuit să o oprească, era... Ok. Cum suportați căldura din autobuz? Așa și așa. Aer condiționat există? Nu, nu, eu n-am văzut. Numai că deschide sus, ori deschis sus. Ce părere aveți că la un om i s-a făcut rău în autobuz, s-a murit din cauza căldurii? Probabil că să nu aibă și el probleme de sănătate. N-ar trebui normal să aibă aer condiționat? Ar trebui. Cum Dumnezeu nu? Ar trebui, în mod sigur, ar trebui așa ceva. Neapărat, dar așa le or fi primit. Nu? Mi se pare condițiile din autobuz. Vai de mine, sub orice critică. E foarte cald. Ce părere aveți că un om a murit mai devreme? S-a făcut rău în autobuz din cauza căldurii? N-am știut. Acum câteva minute? Da? Nu știu ce să zic. Ce pot să zic? N-ar trebui să fie dotată cu aer? Ba, ar trebui. Nici geamurile nu le deschide nimic. Nu știu. Și ce prețul? Să fac? Mă refer aici prețul, la calitate, preț? Și prețul e mare și condițiile sub orice critică și asta e. Nu știu ce să vă zic. Starea pacientului la ora actuală este stabilă, este vorba de un pacient în stare de ebrietate care a călătorit cu autobuzul, e normal pe temperaturile astea să-i se facă rău. Ar trebui să limiteze cantitatea de alcool. De caniculă, cel mai important lucru este să se ferească de expunerea îndelungată la soare, să nu stea foarte mult în zone care sunt foarte călduroase și foarte important este un acces, un aport suficient de mare de lichide. Deci Serviciul Județean de Ambulanță Reșița Caraș-Severin, în aceste zile, într-adevăr o caniculă și căldură irespirabilă, sunt solicitări mai multe ca de obicei. În medie, în jur de 100 de solicitări pe 24 de ore, diverse, de la afecțiuni patologice, cardiace, respiratorii, stări lipotimice frecvente, cam în jur de 5 pe zi, lipotimie de căldură combinată cu hipocalcemie, cu hipoglicemie, slăbiciune, stări sincopale chiar, înțepături de insecte, înțepături de albină, de viespie. Pentru toată lumea e greu de suportat, chiar și la locurile de muncă. Sfaturi sunt și recomandări medicale sunt permanente aproape, dar cam greu de respectat. Deci să se ferească în intervalul 11, de la ora 11 până la 18, de căldură excesivă, muncă la câmp, muncă în mediu caloric crescut. Să se hidrateze suficient, 2-3 litri de lichide pe zi, chiar. Îndeosebi alimente, legume, fructe, mese ușoare, fără exces de, deosebi, fără exces de tutun, cafea și alcool, nu mai vorbim. Am omis să vă spun că și stări, din păcate, stări etanolice, intoxicații cu alcool, îmbrăcăminte ușoară din bumbac, ochelari de soare, pălărie protectoare, chiar și umbrelă dacă e nevoie, dar de culori deschise.